Murături asortate, savori urbane, pe gustul familiei noastre. Noi nu suntem amatori de gogonele, nici mama, nici fata, așa că nu le prea punem. Nouă ce ne plac castraveții, carfiolul, adică conopida, și eventual morcov punem pe lângă, nici pepeni. Așa că o să facem o variantă pe care știu sigur că o să o mănânce toată lumea, cu usturoi, cimbru, uscat, marar, ardei iute, rădăcină de țelină pe care o să o tai în baghete și facem saramură din câte 1 litru de apă fierbinte cu 25 de grame de sare. O să fie mai mulți litri de apă. Și asta o să fie tot. Foarte ușor de făcut. Să trecem la tăiat. În total am cam 4 kg de legume, din care chiar am cântărit 1,5 kg de castraveți, sub 1 kg de morcovi, restul conopidă și țelină. Fiecare își face mixul cum poate și cum dorește. Nu e greșit dacă puneți gogonele, pepeni din aia mici. N-aș pune gogoșar sau ardei, că ăla deja altfel funcționează, așa rămâne la combinația asta. Se mai pot pune fructe, pere, necoapte, prune, gutui, pun unii, fiecare ce dorește. Ca să fie mai comod, o să tai castraveții în felii cam așa de 1,5 cm, deci nu-i fac nici cu mandolina ca la salată, să aibă un pic de textură. Morcovii, în schimb, o să-i fac foarte fin. Dar ăștia, dacă vrem să le facem model, de cum se făcea pe vremuri, le fac așa niște icuri pe lung. Scoatem de aici ce am decupat și mai facem unul așa, nu foarte adânc, și tăiem în V și scoatem, mergem mai departe. Uite deja cum începe să arate, să vezi. Așa și așa și încă 2, să nu fie numai cu 4 petale. Facem unul aici și ultimul aici. Așa și așa. Și acum să tăiem. Și acum când tăiem, ce o să avem? Floricele. Numai cel mai simplu e să le tăiem cu mandolina, pentru că este destul de groase cu cuțitul. Și înseamnă că venim cu scura și tăiem așa. Uite aici, foița. Morcovul e mult mai dens decât castravetele. Și continuăm așa. Pe Marlen a făcut ea castraveții. Am să nu vă imaginați că am făcut pe toți floricele. Am vreo 2-3 morcovi floricele, dar restul tăiați fin. Acum tai țelina. Rădăcina de țelină asta e foarte bună murată și are și gust foarte bun. Le vezi așa, baghete. Le facem. De asta rămâne crocantă și păstrează murăturile crocante. Și am uitat să zic neapărat hrean. Să ne trebuiască fâșii de hrean în fiecare borcan. La cine n-are hrean, nu pune. Dar hreanul e un bun conservant. Conopida, o desfac așa în buchețele, de la și codița. Că se mulează și e foarte bună. Nu mai are probleme, nu mai cosmetizez. Asta, că prea mare, despicăm așa în două. Asta e o murătură destul de măruntă, ca un fel de salată de murături ce fac eu acum. Mai mari de atâta nu le-aș lăsa. Deci aici putem tăia așa. Așa. Și se desface foarte ușor. Așa o facem pe toată. Ce gust bun de carfiolul, nouă tare ne place conopida murată. Și amestec de castraveți, o să fie o nebunie. Sunt două castroane, castraveți cu conopida. Mai avem și pun morcovi în ambele castroane. Țelină, tăiată baghete și iar morcovi și morcovi. Urmă le amestecăm și le punem în borcane. Bineînțeles că pun aici și ce am tăiat de la morcov ca să facem floricele, că doar nu o să arunc așa bunătate de legume. Le-am centralizat toate aici. Frunză de țelină, cam câte una într-un borcan de 800. Hrean, de asta am uitat să vă zic.
câte o fâșie de asta cel puțin într-un borcan, căței de usturoi din inimă și câte un ardei iute per borcan. Și atunci ne mai trebuie la fundul borcanului și deasupra un pic de cimbru uscat și un pic de mărar. Da, vă arăt cum facem. Acum, în fiecare borcan, acum începem cu 6 borcane și mai vedem. Punem un pic de cimbru uscat pe fundul lui. Deci aici și bățul punem în altul și completăm. Am aici frunzurițe. Nu trebuie să exagerăm, dar un pic trebuie pus. Așa, asta împărțim în două, că e prea mult. Așa. Punem și bețele, că și au aroma. Cred că am pus în toate, nu văd de sus ce am făcut. Și acum am niște mărar uscat, tot așa în fiecare. Să fac legătura nouă, că uite, vezi, mi s-o mărunțit aici destul de mult. Asta e foarte bun și aromat și îl putem pune la fundul borcanului. Punem aici hrean rămas. Punem câte un hrean. Așa. Și continuăm tot așa și cu mărarul în toate borcanele. Nu să mai filmez asta. Punem hrean câte o bucățică în fiecare, măcar la frunci, mai vedem că eu am destul, poate unul nu au. Acum începem să luăm din Zarzavation, din legume adică, să le băgăm în borcane. Usturoi. Punem și mai în jos. 1, 2, 3. Nu ai pace cu usturoi mult. Da, da. 1, 2, 3 și mai punem. Așa. Ardei iute, trebuie să aleg mai mic. Facem de aici ardei iute. Pe aici așa pe lângă hrean. Am pus și pe el. Și unde să bine. Și mai punem. Umplem bine de tot borcanele. Deci mai punem un usturoi. Și niște morcovi. Și iară castraveți, conopida. Revenim cu ele în brută. Aici avem mărar și cimbru la fund, sus încheiem cu frunză de țelină. Din asta proaspătă. Facem așa cât un colocel. În fiecare borcan. Câte ne și mari? Câte am? 2, 4, 6, 8? 11. Foarte bine. Și am pus la fiert țaramura. Adică apă, 3 litri de apă cu câte 25 de grame de sare per litru, adică 75 de grame de sare din aia grunjoasă pentru mărături. Țelina și ea foarte aromată și un bun conservant. Și am pregătit borcanele pe o tavă de metal și care să trage șocul termic, da, pentru că țaramura se va turna fierbinte, dar nu chiar clocotită, după ce clocotește o lăsăm 5 minute în oală și pe urmă venim cu colonicul și turnăm. Să punem și aici țelina. Uite că am morțang frunzele pregătite. Am pus mai puțin acolo. Asta vine aici. Aici mai împărțim. Asta o scoatem la iarnă când deschidem borcanul, nu se poate mânca. Ți-ai frunza asta de țelină murată, cel puțin bărbații sau amatori, în ciorbe. Să-și pună esența ce mare. Na, venim cu saramura fierbinte. Saramura clocotită, dar nu chiar fierbinte. Punem cât un polonic în fiecare borcan ca să tempereze un pic sticla. Să nu pletnească, de-aia am și pus, cum a zis Marlen, pe tavă. Să preia șocul termic. Și pe urmă le umplem ochi. Revenim. Am pus saramura caldă, fierbinte și acum le lăsăm. Ar trebui să stea 24 de ore desfăcute, acoperite așa de formă cu capacele lor. Și numai mâine, când se tulbură un pic, le punem câte o lingură de oțet și le înfiletăm capacele. Revenim. Acum azi le umplem așa ochi cu saramura fierbinte. O să le mai scuturăm un pic să iasă, uite cum ies bulele de aer, să se așeze bine.
Nu le închidem. Am capacele roșu să le pun, uite, numai așa, de formă, până mâine. Și de-abia mâine, când se vor tulbura un pic și vor începe să lucreze, o să le pun câte o lingură de oțet din asta simplu, regal. De fapt nu o lingură, o linguriță. Da, o să le pun câte o linguriță de oțet în fiecare și atunci le strângem. Ca până mâine așa le las. S-ar putea să curgă, așa că și pe astea le vom pune în altă tavă, că dacă curge zeamă din ele să nu împăteze. Ce drăguțe sos, e fain asta. Da, asta e un fel de salată giardiniera, care e tipic italiană, numai cu condimente pe gustul familiei noastre. Giardiniera ardelenească, grădinera, din grădină. Da. Salată grădinera. Așa le lăsăm pe la mine. Deschisă. Asta e grădinera, salată de murături la Arad, giardiniera de Arad, conopidă, castraveți, rondele de morcov, baghete de rădăcină de țelină, foarte fain o să fie, că sunt făcute în saramură și de acum o să se tulbure, după vreo 2 săptămâni încep să se limpezească și după vreo 2 luni putem mânca din ele. Spor la treabă! Like, share, abonați-vă la canalul nostru pentru că urmează rețete noi.